Salutare! Alexandru sunt de la SunVault și în acest video vreau să-ți arăt progresul pe care l-am făcut pe partea de software pentru soluția compatibilă cu Huawei. În această imagine puteți vedea software-ul care rulează pe placa de control. Aici avem informațiile de la invertor și de la sistem în sine, de la DC-DC și de la baterii. Avem voltajul pe fiecare celulă, avem curentul de încărcare sau descărcare, limitele pe care le setăm. Aici puteți vedea informațiile similar cum sunt arătate și pe platforma Fusion Solar. Am introdus grafice care salvează producția și consumul. Fiecare unitate va avea un SD card de 8 GB. Ulterior, aceste informații pot fi descărcate de pe SD card și analizate pe un calculator. Fișierele sunt CSV. Un avantaj dacă vrei să faci un studiu de consum. Bun. Puteți vedea că linia punctată este State of Charge-ul. A fluctuat sus-jos de-a lungul zilelor. Am implementat și opțiunea de a varia curentul de încărcare atunci când se face top-up la baterie. Default se încărca cu 100 de amperi și BMS-ul tăia destul de vreme. Am implementat opțiunea de a scădea curentul și a face constant voltage pentru încărcarea finală. Cam asta este pe partea de controller. Am implementat și o platformă VoltSync care va fi disponibilă atât pentru instalatori cât și pentru utilizatori să poată vedea datele în timp real cu consumul și cu statusul sistemului. Motivul pentru care am creat această platformă este că pe viitor o putem extinde cu automatizări care vor permite să deschizi un boiler atunci când bateria este încărcată 100% și încă mai ai energie potențială în panourile fotovoltaice și în felul ăsta vom putea integra ușor cu diverse sisteme. Sunt unii utilizatori care folosesc Home Assistant, dar asta include o cunoaștere mai avansată a acestor tipuri de platformă și încercăm să o facem cât mai user-friendly și mai ușor de folosit. Bateria este compatibilă și cu Fusion Solar, este recunoscută de sistem. Aici puteți vedea sistemul pe Fusion Solar. Aici vedeți capacitatea pe care am trecut. Partea importantă este că se poate utiliza acest State of Charge direct în invertor pentru a seta parametrii de încărcare și de descărcare minimă în invertor. Aici pe pagina de configurare avem acești parametri. Pe viitor, în funcție de adoptarea platformei VoltSync, am putea seta acești parametri și chiar face o optimizare dinamică a consumului și a procentului. Pe timp de iarnă, de exemplu, la sistemele pe care le-am instalat, noi am setat State of Charge-ul undeva pe la 50% pentru a evita descărcarea completă a bateriei. Sunt optimizări mici, dar care salvează foarte mult timp și bătaie de cap. Cam acesta este update-ul pe care voiam să-l public. Lucrăm în continuare la a verifica acest sistem. Nu am avut nicio problemă în a obține rezultatele pe care ni le-am dorit. Funcționează în parametri, invertorul funcționează și off-grid atunci când, adică recunoaște bateria. La început aveam problema că trebuia să dăm drumul la panouri înainte să recunoască bateria, dar am rezolvat și această problemă. Putem cupla direct bateria, intră în modul off-grid
atunci când nu sunt panouri conectate și funcționează practic similar cu sistemul Luna 2000 de la Huawei. Dacă aveți întrebări, puteți intra pe sunvolt.ro, mă găsiți în secțiunea chat de pe website sau îmi puteți scrie pe WhatsApp sau ne auzim direct la telefon. Găsiți toate informațiile pe site-ul sunvolt.ro. Încă mai avem 2 poziții pentru precomanda, pentru batch-ul din luna aprilie. Am comandat DCDC-urile, am comandat carcasele, plăcile urmează să ajungă și ele pentru control. Și atunci, dacă vreți să fiți printre primii beneficiari care își instalează acest sistem și la un preț cât mai aproape de a nu fi profitabil pentru noi, să zic așa. Mulțumesc pentru vizionare, toate cele bune!